Deci aici este harta Toma, da? Da. Aici e magazinul. Unde suntem noi? Noi aici suntem. Noi suntem aici la intrare. Și asta, tătă, e ce la dâns? Asta e magazin sau depozit? Ce Aici este? e magazinul și aici e depozit. Asta. Tătă, asta mare e depozit? Depozit. Aici e administrația, Așa? casă, parcare, dar aici e magazinul, este tot depozitul. Mamă. Se ducem toată lumea de aici. Eu numai pe harta asta și de mare rat. Cu tractorelul și ăla cât de mic este. Da. Aia, că aici sunt furile Ca și să vii tractoare. comanda, de exemplu, produsul tău stă aici, Aha, tu vii și să iei marfa de aici, da. tu ai cumpărat de aici și îți zice 20 minute cam până ce poți să primești produsul. Tu vii aici, dai chitanța ta, între timp e deja, de exemplu, produsul e de aici. El de aici, o luat omul, o de pe raft, l-a pus pe șine sau cum ar fi, pe bandă rulantă și ea merge de aici, firma merge aici, Și scoate. până și ajunge aici și cineva Super. și ești să-l dă ție în mână. Super. Firma.